Masa care se mănâncă e ca la definire. Am așa 2 pachete de salată de asta. Avem Weiser, iceberg, roșii și morcov. Piept de pui, pur curat, așa, fără nimic. Și am e ca așa sos, cu puține calorii. Da, cam e ca așa alimentația. Pot și să mai arăt aici câte ceva. Da, mă folosesc de Pepsi Zero, Zmeură, cereaș, când și cum, e că e ceva apă dulce, energizante, desigur. Mai am că aici carne, așa alimentația. Apoi e ca niște pulpe, fără piele, cu puțină grăsime, peri un pic iute, mai picant, flame grille tic, asta tot e cu puține grăsimi, puține calorii, piept de pui, pur și simplu marinat în diferite marinade, pentru ca să fie mai gustos. Apoi că avem sosuri la fel, cu puține calorii, low fat dressing, ca usturoi și ierburi, da? 64 de calorii, Cezarul e preferatul meu, am așa niște salsa, adică totul cu minim calorii, minim grăsimi, așa, apă dulce, roșii, da, e ca așa salată, cam e ca așa constă alimentația, creatină, omega aici, vitamine, minerale, electroliți, desigur, și cam e ca așa merge alimentația la slăbire. Da, că am aici în congelator broccoli și conopidă înghețată, un sos la fel pe zero, skinny sos, la dulce niște siropuri, ciocolată, sirop de arțar, acolo mai am, pe lângă sirop de arțar mai am și caramelă sărată, ca cam așa, mă alint cu dulce, fără nimic, îndulcitor, cafea, la fel, îndulcitor, un pic de lapte, cam e că așa constă alimentația. La cină, apă dulce îndulcită, am aici așa un pic de piept marinat în tica iute, am aici conopidă, la masa precedentă a fost broccoli, sare cu reduse de sodium și am aici sweet chili cu 14 calorii pe 100 de ml, 24 de calorii fără zahăr, ketchup și maioneză cu 5 calorii pe 100 de ml. E ca așa, cu sosuri. Aici ketchup, sweet chili ceva, aici un pic sweet chili. La broccoli și Cezar am folosit light, desigur. Așa că poftă bună, setup și video. Jumătate cu maioneză, jumătate cu ketchup, pe mijloc un pic mixat, turbat. Puține calorii, dar în schimb foarte picant și gustos. Asta e exact ce vreau ceva să arăt. Ce am aici la masă? Am salată de castraveți, roșii cere, varză iceberg, un pic de cartofi, așa, câțiva, un ou și cu dressing slab în grăsime de salată, foarte gustos. Așa încep, acum am să arăt și următoarele lucruri. De la Skyr, Arla, am așa sour cherry cu vișină, sosul la fund trebuie dimesticat, iaurt, este desert. Vreau să-l gust pentru că mie îmi place așa cereașă, vișină, ceva. Acum și le mixez și văd ce iese. Încă cam așa. Nu cine știe ce dulce, un pic din dulcitor n-ar încurca de pus, dar în rest la gust simte vișină și bucăți de vișină. Seara la cină, pentru că îmi place mult, cartofi, ou, salată, la fel ca și mai înainte, pentru că e foarte gustos, cu dressing, ou, da, e ca așa, cartofi, sos de soia am să folosesc în loc de sarea mea standard și am să mai adaug ca sos așa un sirop de maioneză, ca să fie mai mult și mai bogat. Spunem dressing-ul, așa frumos după sos de soia. Super bun. Ador dressing-ul acesta de salată. Poftă bună. Acum facem test pentru prima dată la încă 2 gusturi din 4. Să terminăm King Prawn-urile. Aproape am uitat să filmez ultima masă. Aici cu ketchup, maioneză. La fel niște sirop aici ca ceva dulce. Dar am tandoori pulpi. Nu sunt tare, dar sunt foarte, foarte gustoasă. Și am salată, iceberg, cu sos, când Cezar, când maioneză pun, când și cum. Asta a fost cina. Energizant pe zero, încă niște apă, am 7-Up,
de desubt am de cireașă niște, cum îi spune, apă dulce la Pepsi. Iar salata mea preferată, mai am și salată grecească, dar acolo verdeața nu prea îmi place, nu-mi plac măslinile. Și că astăzi de la Tesco am luat lămâie cu usturoi de ăștia creveți. Și că trebuie să așa arată. Foarte mult îmi place, că așa și la Morrison cu usturoi ador. Poftă bună. Că astăzi am salată grecească cu varză, roșii, castraveți, ceapă. Că așa-i, da? Să vă arăt un pic și înăuntru. Încă așa-i. Un dressing acro și că aici am măsline cu brânză feta. Am aici kimchi. Kimchi-le e varză, e creveți, iute cu chili, sare, anciovi, de ca asta. Am și am creveți de la Tesco, chili and lime, 2 cutii ca sursă de proteină, e ca așa arată. Ca asta deja altă masă mai diferită. Poftă bună! Prima cină, Pepsi de cireaș pe zero, ardei gras roșu, salată grecească, măslinele deja le-am mâncat. Am aici așa cajun, piept de pui, am sui chili, maioneză, fără grăsimi și sare. Prima cină, poftă bună! Încă o masă, am cu usturoi aici, piure ca lume de usturoi, creveți, sosurile pentru orice eventualitate și sare am cu vedem. La desert geleu fără zahăr de portocală, 800 de grame. Și am găsit așa la Asda, doar la ei, o salată murată de ardei gras, de varză albă, castravete, nu castravete, varză albă, morcov, ardei gras și ceapă. Și e murată, așa că poftă bună. Și acum să fac un mic update în privință la carantina din Londra, la tot lockdown-ul acesta lor cu tiruri și tot așa mai departe. Ei, când l-au pornit? Undeva pe 12 ceva genul decembrie, da? Au pus tier 4, au închis sălile, restaurantele, tot gata, e complet. Și l-au ținut cea că până acum câteva zile au făcut update Boris Johnson și a spus că deja cât de cât o stabilit ceva serios și a spus că așa, de pe 8 martie se deschid școlile și colegiile, să înceapă deja să învețe, apoi de pe 12 aprilie pune tier 3 deja și acolo se deschid înapoi sălile, restaurantele și puburile doar care au terasă la distanță unul de altul. Persoanele în interior nu se admit de mâncat. Apoi 17 mai, da, fiecare pasă e la distanță de 5 săptămâni, s-a spus. 17 mai se poate deja de mâncat în restaurant înăuntru, asta le permite deja și plus minus acolo ce să mai deschid niște mărânțășuri și deja de pe data de 21 iunie complet se anulează tot absolut, deja cinemaurile, restaurantele, totul absolut la liber o să poată să lucreze, călătorit și tot așa mai departe, adică totul se anulează. Dar au spus așa, că drumul înapoi nu e, adică odată ce a trecut în tier 3, de exemplu, sau în 2, dar pe 17 mai, adică înapoi n-a să se mărească la 4-3, înapoi să se închidă. Dar au spus dacă totul o să meargă după plan, dacă ei vaccinul o să lucreze tot așa de bine cum până acum și dacă ei când o să înceapă să deschidă toate treburile astea, dacă nu o să crească rata de infecții, ei dățile nu o să le schimbe, dar ei pot, de exemplu, dacă văd că nu merge totul după plan și cam rata de îmbolnăvire crește acolo sau ceva s-a întâmplat, de exemplu, data de 12 aprilie sau 17 mai care e stabilită, o să fie împinsă înainte. Ei înapoi n-a să mai se ducă să le ridice, dar ei o să stăie în nivelul dat, tier, cum îi spun, da, 3-4 acolo sau care este, o să stea mai mult timp. De exemplu, dacă e din 3 în 2 trebuie să treacă 17 mai,
dacă o să meargă ceva în traiurea după tier 3, a 17 mai n-a să-l scadă, ei a să ducă pe 17 iunie, spre supunem acolo, sau ceva de genul. Și dacă tot rău a să fie, tot a să împingă dățile înainte. Dar înapoi n-a să mai se închidă. Dar dacă tot a să fie după plan bine, deja să presupunem că din luna iulie o să poată de călătorit foarte liber și în sfârșit o să fie totul liber, fără măști, călătorit, totul liber, de mâncat în restaurant. Eu abia aștept să deschid restaurantele cu mâncatul înăuntru, pentru că precis ca să sărbătoresc când totul o să scadă, cu un cheat meal într-un restaurant de tip furșet plătești și ai la dispoziție 2 ore sau o oră jumate să mănânci absolut tot ce vrei. Și acolo este de toate, acolo și sushi, și cartofi prăjiți de vreo 8 feluri, carne de vreo 8 feluri de tătămână și prăjită și fiartă și îți gătește pe loc, pizza, paste, deserturi, copturi, înghețate, de zeci de feluri, ca așa un fel de... Eu am fost acolo și am mai mâncat de vreo câteva ore odată și am filmat, dar acum vreau cu calitate mai bună în 4K să filmez și plus ca să fac așa un cheat meal, că vreau să mănânc anume mâncare diferită. Nu așa că am luat una, două dulciuri, acolo un burger, ceva, dar acolo chiar ai de toate, adică acolo 2 ore mănânci, dar mănânci de tăte guși, de tăte dintr-un capăt în altul, de la mâncare italiană până la chineză, japoneză și dincolo, și sushi și ce vrei. Și precisia că când după 21, dacă ați și tot bine și ați deschid restaurantele în interior, precisa să mă duc acolo. Și deja după asta am să mă apuc să filmez prin clipuri, testări pe canalul Andrei Mănâncă. Am să filmez deja în diferite restaurante în care n-am mai fost niciodată sau în care am fost de puține ori, la diferite meniuri, diferite lucruri. Abia aștept că am în listă ceva încă de anul trecut înainte de carantină, n-am mai ajuns. Da, și cam asta e update-ul. Eu, neavând ce face, am stat vreo 2 săptămâni prin decembrie și mă gândeam, eu eram la masă musculară și mă gândeam, eu nu o să mă pot antrena din greu pentru că să mă trag la bară și fac eu sau flotări, bare paralele. Acolo progresie mare nu-ți primești și era iarnă, era frig, am uși ploua, am uși în Londra asta, e frig, e în stânga, în dreapta, îți tremură mâinile, îți îngheață mâinile până la oasă, nu ți ia nică. Și antrenamentele erau mai mult așa de menținere, să spunem, așa de activitate, cu toate că la mine munca e așa de activă că și fără antrenamente. La mine mai mult antrenamentele erau pentru formă la mușchi, pentru masă să cresc în putere și logic și mușchi cresc din urmă la putere, puterea nu crește singur fără mușchi, cât de cât. Că eu nu mă antrenam în stil de powerlifting și trebuie să fie tot normal. Și vreo 2 săptămâni tot continuam să mănânc așa, și mă gândeam ce să fac. Și am spus că nu o folosesc de moment, că am e carantină și oricum eu nu pot să progresez în putere. Și am spus că să iau și să încep să slăbesc și să mă definesc încet și să dau jos grăsime maximal de multă. Pentru că când ați deschidă, eu nu știam când ați deschidă, eu presupunem peste o lună, 2, am făcut o mini-cut să fac. Și deja să dau jos câte grăsime pot și când ați deschidă ori să continui tot așa sau un pic să obțin înapoi ce am pierdut, ori îți dau jos grăsime multă și să mă pun la masă, că maximal de rapid să-mi recuperez puterea. Și la moment nu știu ce să fac, pentru că să te pui la masă spre vară, să mă mai duc în vacanță în alta, adică n-are sens, dar eu aș putea să continui pur și simplu și eu activ, să-mi recuperez o parte din putere, că oricum o să o recuperez când ați mă încep a antrena, vrei, nu vrei. Și aș putea pur și simplu să mă duc în surplus pe vreo lună, să spunem acolo poate un pic mai mult, maximal de rapid să-mi recuperez puterea toată pierdută, înapoi la punctul care m-am oprit sau aproape de el. Și deja de acolo înapoi să scad caloriile și să merg în slăbire sau pe menținere, pentru că să fiu pregătit pentru vară, cu mai puțină grăsime, să arăt mai bine, poate te duci la mare una alta, la masă nu prea aș vrea tare gras să fiu. Plus să continui să fac testări de mâncare, de dulciuri, mese de trișat, zile de trișat, de ce nu. Și cam asta e, că vara eu nu prea văd sens să fii la masă. Ești greu de mâncat multă mâncare, că și transpiri și e greu și nu prea ai poftă de mâncare. Plus să fii gras când ești la masă, doar la pătrățele și masă sunt lucruri opuse. Eu înțeleg că faci putere, dar să stau la masă vara, cam nu prea, mai ales dacă cumva întrăsnește prin cap și mă duc pe la mare în alta sau ceva de genul, adică să te duci cu câteva straturi de grăsime, tot nu-i vesel. Așa că ești o leacă mai cu vine, mai pielea mai subțire, e altceva. Și cam asta e. Deja o să vedem cum o să fie, dar precis la masă pe perioadă lungă nu mă mai pun până prin august, pentru că în august undeva să mă pun, august-septembrie, iar să încep masa.
Dar până atunci eu am să fac o masă, cum este mini-cut, că slăbești rapid acolo în alta, eu am să fac probabil un mini-bulk. Prima dată aud termenul ăsta în viața mea, n-am auzit pe internet toți cu mini-cut-uri. Eu o să fac un mini-bulk, ca să fac un bulk scurt, rapid, să recuperez maximal de repede puterea pierdută în toată perioada asta. Și după asta un pic de menținere și înapoi slăbire. Și o să fac content pentru canalul Andrei Mănâncă. Testări de mâncare, testez lucruri noi care apar, mesă de tășat, zile de tășat, pentru că eu în zilele când normal, ați văzut și mănânc, v-am arătat o grămadă, acolo sunt numai legume, eu nu știu mănânc glucide ca lumea. Și eu tare repede mă descarc și mai ales cu munca mea fizică activă și să mai am încă și sala deschisă cu antrenamente și când nu muncesc, mă mai duc să mai fac pe ele pe câte vreo oră de cardio, la mine activitatea e cosmică pur și simplu. Eu 3 zile pentru mine asta e până deasupra capului, că să mă descarc complet pentru un cheat day întreg. Dar de cheat meal nici nu mai vorbesc, cheat meal-urile la mine ca răsărită, așa ca semințele merg scuipate, pentru că e o singură masă, nu e o zi. Eu într-o zi apă fac 3 cheat meal-uri și el puțin mari, dimineața, la nează și seara. Dar cheat meal-ul e o singură masă. Eu m-am așezat, am mâncat și gata. Eu în day-uri de obicei în zile fac 3 de ele. Și îți dai seama că logic te recuperezi mult mai repede după unul decât după 3 mese într-o zi când ți este. Și plus 3 mese nici gust nu mai simți că mănânci așa de mult. Tu mănânci așa de mult, tu după asta, după prima masă, nici mănânci, nu mai vrei nici nică, după asta numai cu de să bagi, nu prea văd sens. Nici unul e ca așa, nici. Și încă și pot să le fac mai des, că mai repede mă recuperez. Asta a fost tot pe acest clip, un mic așa update, vă mai arăt ce mănânc, ce mai fac, ce planuri am și ce am făcut până acum și ne vedem în următorul clip. Pa!